Așa ajunge bine. Ти да прав съм? Ако питаш, не мога да схапай. Ако цигара на себе шлях. Тайлуин. Тайлен. Тайлуин, те бен ме буджените са оправил. Tailuin. Ashunjov. Ramon Mango Pashunjov. Trage Mangelai Varvarso o Pashunjov. You can't have Pashunjov. Tailuin Chavale. Tailuin Kajimi. Tailuin the videos. Pushno, ale Ashunjov gindi, penen sabot Ashunjov. Keren Thailand infojalji Karin Kokajik. Tailuin. Mai gulaven. Ci janaf Marek Soramos, janesti chanafti jinaf. Ashunjov alena. Soramolo Marek Serga. Tailuin Jimush, Tailuin. Dejalji Karin Kokajik. Ela Rafka tkavara so já sa falch. Tkavara so Chala Raf so jau. Anda kodo gulaven. Temela Raf te kadogo manchi alardas. Some pendemles Karachi. Ai Trubovte penavla, te s-ar cel mangă poilo, mai mișto penavla. Penaso ceacimo, sarsi, sogaravas. No ok, lama mogo divanosa. Шонкаджик. Арачитем со шквардума, и бежим за со шквардума. Перикафте чаларесма, вар чаларданма. Pendem cu araci, ando dragomo, ando lascimo, mec oforo. Pendem mo info in candrelo. Tu mangas, jeli, mandar, n-ai șogando traio. Hai chavela șogando traio. Penapsque. Me pendem tuque. Araci ando școarimo, ando lascimo, o perdolin tu mandar. Randi tutele pa mande. Tu, si tu încă vi magani, sate penapca de vorba, taren masale romte la renma. Tu si încă anforderung mande. Nu sunt că mișto acana. Ai vicor la jene, te așunen mișto. Deltul meu del bajo male, feraven harane. Kajic me șucardem tu saraciduma, pacivales, al dicapte cealares mușip. Andacodo penaftque, jatuque ande Transilvania, cotarca traves, te corcopenes,
N-ai ce să o problemă? Ale jatar da foro. Penaf că sostar. Trivar, starvar, ce șave și bisaile care încamende. Te nașiste așa zile, ai pe privat ca, hai cu culendar bucea, n-ai ce să schige la pe privat ca cătca. Cioșav, maladeas, le la cesche șaves, Snenatski. Ca să de ștar panci bărși, deci trân ștar bărși, ștar panci bărși. Ai pe ale meclat cu olațe. Olațe n-ai holea cu cingă rengo mănuș. Ai meclat cu data la pungo. Cioșav. Ca l-om andar pe pișbărși mai tărnou. Cam late malavel mandemisia, pale Snenatski. La zapalnici casa. Pale todeam ta la pungo. Acana, pale ramisailo, tapojicana. Al restu, te n-ai maladii, te beșesc mai andoforo, dic pale școarda psodumă. Te caber data, sos te aver caber data, ca na perla pe caber și avogo, ca lot să mai zuralo. Var mai nasul. Ce cam este dicesc cado? Anda codo cajic, rande tutele pama, hai să colagene, te cica maf, dic, via ca n-ai pe naftucă, jatar, așa pe modivano, pe mu vorba, jatar tucă, meco foro, n-ai tu canci, pe nem tucă, te tu s-o gândi sailan, te-am mulam, tu gândi sailan te-o caină mulo, aici mai vel palpale, țar pirălo ciormos, palamanuș, care ame palatuțe este la mă. Dan da codos o cărdan mangă. Rascohadan, hai provagis ca să ave bucea. Ai vitu mangăs? Vitu so mangăs mandar. Atesan om, ci de romen pe mă. Ci de mgoșavete me renegal ca ia vaf. Ci de romen a vaf. Be ca să vezi să romsim. Te me romsim a jenes, na, e roma vava. Anda codo pe naftu că beș, hai si mișto. Na cărtea vaf, hai te cidav ce mebli, andec barimatora, hai te dav tu șupașa avria da foro. Ce trebuie ca do te avel? Anda codo șucar da să duma, lece și aven, jatar tu că tu anda foro. Te n-ai patu te gela. Al dic so cărciol, tu ci dic că so cărciol, rom că saco s-am penes. Legenda penes tu că. Rom la lumea că s-am penes tu că. Ce de pe man de romen, me rom sunt te vaf. Egal crai. Caia care s-am avaf. A de pași mi rob. Am dacă do pe daft că beș, sarsad. Na mang jedi kai nai. Janes. Cacale romesa catka. Ci de sandogor. Pe cacea. Șo ando traiu ci de sandogor. Na bister con mesim. Anda codo șucarez pe naft cu rande tu telepama. Rande tu palațtele, rande tu pasam o forotele. Penap că sostar. Penap că bi sostar. Ame cica mas amenda do foro. Amende șoga crisa tu cikerdan, hai șoga cikeresa amengi crisa. Dic, șocaresc la să dumă. Cărle ca vreo comenge, ce cuzinongă, ca si tu andoneamțo, ce neamongă, te-avem bahtale, n-ai ce să-ți cu problemă. Ale n-azi moftu pe mende. Ca do cina călcă. Hai dacă o dic, pale școară-ți da să duma. Beș, sasan. Ceat când de ciotem palpale s-ar pendem cu n-ai ce să-ți cu problemă canci. Ci să-ți cu problemă n-ai. Jatar.
Jatar mek o foro. Avikor la gene che si tu sa, parete jantar. Alardan, so sketch cam este la râs. Dic șucarez da să dumo. Pacivalez da să dumo. Ana nervuin ma cile ca bergene, te cica mafte nervuin ma. Anda codomi pe cados concif, sar pe nemtrucă. Ande su palat stele. Ande su palat stele. Aici pa mande. Duriu mandar, națir de mandre. Națir de mandre. Șundan? Aite camena te keren life-urea, keren ma life-urea, kușen ma, maren ma. Me janav te tu me denadu gorte maren ma. Janav, cel pe cel. Hai acana, me captu me savo în cșelai pambar de genesan. Pe cioro vudar, mardan sar penen le rom, al me penaf că e caber. Ca caino, barocotor dandardan, aia canas parestu cu te chambes, te mesmo caino, nabister. Mam showa konici tolandel changa, showa. Mi ferle devlescă dav changa. Șundan, hai pe cadoza concif, hai andoforo, ame decis am velcom. N-ai tu să te rode să andam aroforo. Aia de pacea, jatar tucă. Jatar tucă andam aroforo. Ai letu pa mare gene, complet de tele. Ai, ciao.